Laserul V-beam Perfecta este un laser de tip vascular. Asta înseamnă că ne ajută pe noi ca dermatologi să tratăm orice afecțiune dermatologică care se manifestă prin roșață sau este însoțită de roșață. Cel mai frecvent ne confruntăm cu afecțiunea la care îi spune cuperoză, adică acei obragi roșii care deranjează din punct de vedere estetic, dar care uneori dau și simptomatologie la nivelul feței. Senzație de înțepături, disconfort, intoleranță la aplicarea produselor dermatocosmetice la nivelul pielii. Avantajul lui major este acela că reușește să trateze foarte selectiv doar roșața de la nivelul feței. Chiar dacă acest aparat îl folosim cel mai frecvent pentru cuperoză, pentru acnee inflamatorie sau pentru cicatrici roșii, el este un aparat extrem de versatil care ne ajută în practica noastră dermatologică de zi cu zi, adresându-ne și verrucilor, de exemplu, sau angioamelor Sherry, acele leziuni micuțe de la nivelul pielii asemănătoare cu bobițele roșii. Este un aparat pe care îl putem folosi și în tratamentul plăcilor de psoriazis, acea afecțiune dermatologică care presupune la nivelul coatelor sau la nivelul genunchilor plăci eritematoase, adică roșii. Pentru pacienta noastră vom efectua un tratament laser vascular pentru afecțiunea la care îi spune cuperoză. Este o afecțiune foarte frecventă în rândul populației, care de cele mai multe ori se manifestă prin înroșirea feței. Sigur că pacienții solicită tratament din punct de vedere estetic, dar de uneori există și situația când deranjează această cuperoză, adică produce simptome la nivelul feței, senzații de arsură, înțepături, care devin deranjante. Laserul vascular de tip PDL are proprietatea de a găsi la nivelul pielii tot ce înseamnă roșață. Pentru că cuperoza presupune înroșirea obrajilor, a nasului, a bărbiei și a frunții, folosim acest laser vascular pentru a reduce această vascularizație. Tratamentul presupune administrarea pulsurilor unul lângă altul pe toată suprafața de piele afectată de cuperoză, cu obținerea unui eritem modest, adică o roșață discretă la nivelul feței.